Dacă veniți și vedeți, 11 locuri de joacă noi, am încercat să acoperim cu câte un loc de joacă în fiecare cartier. Unele cartiere care sunt mai mari au câte 2 sau chiar 3 locuri de joacă. Anul viitor vrem să ne concentrăm pe locurile de joacă pentru adolescenți, pentru că toate acestea pe care le-ați văzut dumneavoastră sunt pentru copii până în 12 ani. Din păcate însă, în majoritatea veți găsi și copii care au, eu știu, 13-14 ani, uneori găsim chiar și de 17-18 și nu este bine pentru că se strică aparatura, dar este foarte adevărat că toată lumea are nevoie de mișcare. Și atunci ne-am gândit că ar fi foarte bine să facem locuri și pentru adolescenți, la modul celui pe care l-ați văzut la Bigul Vechi, unde am dat jos toate chioșcurile vechi și insalubre și am făcut un teren de fotbal cu măsuțe de tenis, teren de basket și așa mai departe. Sigur că există și situații în care proprietarii sunt foarte supărați pentru că este gălăgie. Dar până la urmă cu toții am fost copii, știm că ne-a plăcut să ne jucăm, nu găsim alte variante ca să le scoatem în afara cartierelor și nici n-ar fi bine pentru că toți copiii trebuie să se joace în fața blocului lor, să fie cât mai aproape de domiciliu. Am constatat și că la terenul de adolescenții de la Bigul Vechi nu a fost foarte bună ideea cu tartanul turnat dintr-o bucată și de aceea la toate celelalte locuri de joacă, după cum ați văzut, este tartan pe bucăți. Dacă se strică o bucată, ea poate fi imediat scoasă și înlocuită. Tot în locurile de joacă am încercat să facem și pentru părinți un loc de recreere, astfel încât cei care își doresc, când copiilor se joacă, să poată să facă un pic de mișcare.